Bine v-am găsit, dragii mei! Ar fi păcat să îl uităm pe unul dintre cei mai mari cântăreți de muzică românească. Aurelian Andreescu este considerat una dintre cele mai mari voci masculine pe care le-a avut muzica ușoară românească. În urma sa au rămas peste 200 de melodii celebre în epoca de aur. A pierit subit, la numai 44 de ani, în data de 22 iulie în anul 1986. Cu toate acestea, viața lui a fost marcată de o serie de drame cumplite care l-au măcinat. Acum, când îl ascult la radio, mă gândesc cât de repede a doborât viața un stejar atât de falnic odinioară. Muzica românească a dat de-a lungul decenilor nenumărate voci de aur ce au reușit să facă și să intre în istorie. Între vocile masculine ale muzicii ușoare autohtone se remarcă însă una mai presus decât toate, cea a lui Aurelian Andreescu. Artistul a ars cu mare viteză, pierderea sa timpurie fiind tot atât de mare pe cât talentul cu care a fost înzestrat. La doar 44 de ani de existență, a reușit să se impună ca un cântăreț de rară valoare. A fost un om ca mulți alții, cu pasiuni diverse, cu frustrări profunde și cu drame care i-au marcat întreaga existență. N-a lăsat însă ca aceste lucruri să iasă în față și să-i eclipseze cariera. S-a străduit să păstreze anumite aparențe. Poate că, pe alocuri, maestrul a greșit, împins de dorința de a fi pe placul celor din jur. Andreescu este cu atât mai remarcabil cu cât nici măcar nu a avut vreo pregătire muzicală. Asta nu l-a împiedicat însă să facă furori nu doar în plan național, cât și peste hotare. S-a întors cu diverse premii din străinătate, dar n-a primit recunoaștere din partea regimului. Mai rău, i s-a pus obstacole chiar și în cei mai importanți ani ai carierei. La 12 mai, în anul 1942, vedea lumina zilei Aurelian Andreescu, cel care avea să încânte peste ani și chiar și peste decenii generații întregi de români atrași de vocea sa unică în muzica românească. Despre calitățile sale s-a vorbit mult, iar mari nume din industria muzicală au declarat în repetate rânduri ceea ce mulți au simțit despre Aurică. Andreescu a debutat în muzică relativ târziu. El a impresionat pentru prima dată abia la vârsta de 21 de ani, odată cu ediția de început a Festivalului Național de Muzică Mamaia din anul 1963. A cântat melodia În tot ce e mai frumos pe lume a lui Eli Roman. După acest moment, Andreescu s-a dedicat întru totul viitoarei strălucitoare cariere muzicale, cu toate că profesia sa ar fi fost alta. Acesta a urmat cursurile Facultății de Arhitectură, de altfel și singurele cursuri pe care le-a urmat. Aurelian n-a avut niciodată o pregătire formală în muzică, ceea ce îl face și mai remarcabil ca artist. A doua sa soție, Mariela, spunea că singur a învățat, singur și-a format un stil. Acest stil l-a ajutat ulterior să cânte mai bine de 200 de piese, dintre care multe au rămas încă în memoria colectivă. Marea dramă a vieții lui Aurelian Andreescu a fost imposibilitatea de a face un copil. Asta, cel mai probabil, i-a ruinat și prima căsătorie cu Ana, cu care s-a căsătorit în anul 1968. Ulterior divorțului, Mariela Dumitru i-a devenit soție în anul 1978 și i-a rămas alături până la tragicul sfârșit din anul 1986. Andreescu și-a dorit tare mult să aibă un copil. Singura posibilitate prin care s-a putut înfăptui, într-o oarecare măsură, visul său a fost adopția. La finalul acestui material te așteptăm să-ți spui părerea în secțiunea de comentarii, iar dacă ți-a plăcut, ne-ar face plăcere să devii abonatul canalului nostru. Vizionare plăcută în continuare! El și Mariela l-au adoptat în anul 1980 pe Mirel,
în vârstă de 2 ani, de la o casă de copii. Drama pe care o ascundea adânc în sufletul său l-a făcut să fie un om introvertit, contrar aparențelor. Pentru public a fost întotdeauna o prezență caldă, deschisă și pe alocuri excentrică, mai ales în materie de alegeri stilistice. A rămas însă deosebit de discret. Pentru a-și învinge emoțiile pe scenă, Aurelian Andreescu a mai servit câte un pahar sau două înainte de un recital. Din păcate, însă, acest mic obicei s-a transformat ulterior într-un viciu. Însuși Aurică mărturisea că localul este necruțător. Niciodată nimeni nu m-a întrebat ce mănânc. Toți mă întreabă ce beau. Asta s-a întâmplat și în seara fatidică de 22 iulie 1986, despre care a relatat ulterior bunul său prieten Cornel Constantiniu. Andreescu a fost marcat de o hepatită netratată din copilărie, iar ani mai târziu, în anul 1985, pe fondul consumului de alcool și al frământărilor interioare, a avut o comă hepatică. Medicul care îl salvase atunci a insistat ca Aurelian să nu meargă pe litoral și să evite expunerea la soare, însă la 22 iulie 1986 artistul era la un restaurant din Eforie Nord. Așa, zișii admiratori l-au convins să bea câteva pahare de vin care i-au fost fatale. L-a rugat pe Petre Giambașu să-l lase să cânte 2 melodii, iar spre finalul ultimei piese i s-a făcut rău. Imediat cum a terminat de cântat, a intrat în comă. A murit în aceeași seară la Spitalul Județean Constanța. Cornel Constantiniu a fost atât de marcat de moartea prietenului său, încât la înmormântare a trebuit să fie scos din biserică, deoarece i s-a făcut rău. Aurelian Andreescu își doarme somnul de veci la cimitirul Ghencea. A călătorit de mai multe ori peste hotare, a fost prezent la diverse festivaluri internaționale de muzică, reprezentând cu mândrie și cu succes România. A avut alături alte voci minunate ale țării, între care Aura Urzicianu și Mihaela Mihai. Alături de cele două a mers în anul 1970 în Belgia la un festival numit Cupa Europei. A și adus acasă Cupa Europei, însă dezamăgirea a urmat acasă. La aeroport n-a avut parte de nicio primire din partea oficialilor sau măcar a jurnaliștilor vremii. Nici câștigurile materiale n-au fost pe măsura succesului său. Fosta sa soție, Mariela, declara că, deși Aurelian avea deja 20 de ani vechime în muzică, mașinistul care trăgea cortina la spectacolele sale avea un salariu mai mare. Lipsa respectului i-a cauzat frustrări de-a lungul vieții. A fost interzis de la televizor în perioada sa de glorie din cauza perciunilor și a părului lung, ce contraveneau normelor impuse de regim. Despre calitățile sale ca artist și chiar ca om s-au pronunțat de-a lungul anilor mai multe nume grele din industrie și nu numai. Aurelian Andreescu a fost probabil cel mai valoros interpret pe care l-a avut muzica ușoară românească din timpul său și nu numai. Cânta pentru satisfacția sa, avea vocea tremolată, viguroasă, încânta publicul pe care l-a iubit și respectat totdeauna. Era echilibrat și avea sufletul nobil, mărturisea compozitorul Temistocle Popa. În urma artistului au rămas zecile de melodii înregistrate, dar și un festival de muzică ușoară înființat în memoria sa. Începând cu anul 1993, Teatrul Constantin Tănase găzduiește festivalul Aurelian Andreescu. Aurelian Andreescu a fost una dintre cele mai îndrăgite voci ale muzicii românești. La peste 3 decenii de la moartea artistului, melodiile sale sunt ascultate cu admirație și respect. După părerea mea, Aurelian Andreescu rămâne cea mai bună voce masculină din toate timpurile în muzica românească.